Dacă știți câte zile sunt într-o săptămână. Atât vă întreb, nimic. Eu nu sunt de aici și nu știu. Da, dar nu se poate. Câte zile sunt într-o săptămână? Câte zile sunt într-o săptămână? Nu știu, nu-mi dau seama. Nu știu. Nu v-ați întrebat câte zile sunt într-o săptămână? Cât ar putea? Nu știu. Nu v-ați întrebat niciodată câte zile sunt într-o săptămână? Nu. Și n-am idee. Câte credeți că sunt într-o săptămână normală? Spuneți o cifră, poate reușim să nimerim câte zile sunt într-o săptămână. Știți câte zile sunt într-o săptămână? Nu știu, că n-am... Nu știu, îmi pare rău. Nu v-ați întrebat, nu ați? Nu. Le-ați luat așa, nu, luni, marți, dar nu le-ați calculat, nu le-ați adunat. Da, Nu vă interesează? sunt interesată de așa ceva. Nu știu, să știm și noi câte zile sunt într-o săptămână. V-ați întrebat câte zile sunt? Nu. De ce? Nu m-am întrebat. Dați-mi așa, 5. cam 5 ar fi. Câte ar putea să fie? 10 zile. Atât ar fi într-o săptămână? Așa mă gândesc eu. Dar n-ați stat să le numărați? Nu, n-ați stat? gândesc eu, nu. Nu prea v-ați întrebat așa câte zile sunt? N-ați stat să vă gândiți? Nu. Puneți-mi un cifră, poate o nimerim. Cam 5 zile ar fi? Poate reușim să nimerim câte zile sunt într-o săptămână. Câte? Cam 14 ar fi? Nu știu de ce să spun. Nu ați avut timp sau de ce nu le-ați numărat niciodată zilele? N-am avut calendar. Câte ar fi într-o săptămână? Normală. Normală, așa, după ideea mea, 6 zile. 6 zile cam ar fi. Nu am avut. Dacă aveți, vă uitați pe... Mă uitam, dacă n-am de unde să mă uit. Cine a stat așa să vă uitați? Să-mi dau seama câte zile sau eu știu ce. Doamne, sunt 7 zile într-o săptămână. Zile?